spus să vizitez Israelul, atunci fii cu ochii pe mine. Știi unde se află? În Orientul Mijlociu. Se află pe malul mării Mediterane. Însă mai este o mare, la sudul țării. Marea Roșie. Se mărginește la sud cu Egiptul, la est cu Iordanul, la nord cu Siria și Libanul. Limba vorbită este ebraica și primul cuvânt de salutare o să-l auziți: Shalom. Shalom. Shalom, pace. Dar când ne adresăm, ca cum am spune pace vouă. Shalom. Și cum merg treburile mai departe? O să auzim manishma. Manishma. Cum merg treburile? Shalom. Și iarăși eu, dintr-un colț șer de rai. Shuvani Migan Eden. היום אנחנו נדבר. Astăzi noi vom vorbi despre Kinneret. Lacul Kinneret este principala sursă de apă dulce din Israel. 25% din apa potabilă se folosește din Kinneret. Lacul Kinneret se mai numește și Marea Galilei. Această denumire provine încă din Biblie. Turiștii nu ezită să viziteze acest loc minunat. Turist tayar. Tayar la masculin, tayeret la feminin și împreună vor fi taierim. Excursie, tiul. Excursie, tiul. Și din nou eu. Shuv ani. אנחנו היום מדברים גם על ישראל. Și astăzi noi vorbim despre Israel. Și anume, Nahar Iordan, râul Iordan. Nahar, râu. Iordan, Iordan. O parte din populație este aprovizionată cu apa din Iordan. Apa potabilă din Iordan și apă potabilă din Kinneret. Iordan, râu, Nahar, Kinneret, Yam, mare. După cum cunoașteți, în râul Iordan s-a botezat Iisus Hristos. Și până astăzi, de botează, vin o mulțime de turiști pentru a se scufunda de 3 ori în apa sfântă. Se spune că în timpul botezului râul își schimbă scurgerea. Cât e de corect? Nu știu. Kadosh, sfânt. Kadosh. Adama, Kdusha. Pământ sfânt. Adama, Kdusha. Kadosh, masculin, Kdusha, feminin. Așadar, și dacă vorbim despre mări, să ne oprim la Marea Moartă. Ea se află în cel mai jos punct al globului pământesc. Concentrația de sarin atât de mare, e atât de mare, încât apa este asemănătoare unui ulei. Apa din Marea Moartă este de 9 ori mai sărată decât oceanul planetar. De ce se numește Marea Moartă? Deoarece în această apă nu supraviețuiește nici o vietate. În Marea Moartă nu te poți înneca. De aceea, cine nu poate nota, trebuie să viziteze Marea Moartă. Hello! Sarea te ține la suprafață. Dacă te-ai ridicat la suprafața apei, atunci îți trebuiește ajutor pentru a te ridica înapoi în picioare. Marea Moartă este mai renumită și cu glodul lecuitor. Fiecare turist, înainte de a se duce în mare, își face o mască din glod. Și arată cam așa. Pentru față este glod special. Apă sărată. Maim meluhim, glod, boț. Glod, boț. Anota, lishot. Ani yahola lishot. Ani lo yahola lishot. Eu pot să înnot, eu nu pot să înnot. Pentru masculin, ani yahol lishot. Eu pot să înnot. Ani lo yahol lishot. Limruach,
a unge. Ani roța limruach boț. Ani roța limruach boț. Eu vreau să mă ung cu glod. Limruach, a unge. Și dacă am început să vorbim despre apele Israelului, atunci să vorbim și despre fluviile mai mici, râuri și râulețe mai mici, care sunt pe teritoriul Israelului. Râul mai mare se deosebește de râuleț prin aceea că râul se scurge în apele și au tot timpul aceeași direcție, aceeași scurgere. Râulețele mai mici pot apărea și pot dispărea. Râulețul mai mic se numește Nahal, râul Nahar. Nahal, Nahar, Nahal. Ma shlomchem, ma shlomech, ma shlomcha, ma shlomchem. Shuv ani, iarăși eu. Cum o mai duceți? Ați știut că în Israel sâmbătă este ziua de odihnă? Săptămâna în Israel se începe cu ziua de duminică. Duminică așa se numește. Yom Rishon, prima zi. Yom Sheni, a doua zi, luni. Yom Shlishi, marți, a treia zi. Yom Revei, miercuri, a patra zi. Yom Hamishi, a cincea zi, joi. Yom Shishi, a șasea zi, vineri. Și sâmbătă se numește Shabbat. Shabbat. Când se întâlnește lumea, se salută în ziua de Shishi și Shabbat, Shabbat Shalom. Shabbat, sâmbătă, Shalom, pace. În Israel, evreii credincioși nu aprind focul, adică nici gazul, nici electricitatea, absolut nimic nu se folosesc neapărat timpul de sâmbătă. Nu vorbesc la telefon, nu merg cu autobusul, nu merg cu mașina proprie. În Israel, sâmbătă nu lucrează niciun magazin, în afară de magazinele rusești. Când se aprind lumânările, se numește că intrăm în Shabbat. Intrând în Shabbat, nu se mișcă nimic. Adică toate autobuzele se opresc în parcare până sâmbătă după ce ieșim din Shabbat. Așa se numește Moței Shabbat. Ieșirea din Shabbat. Moței Shabbat. Shalom! Și încă ceva despre Israel. Încă ceva despre religie. Ebraică se spune dat. Religie. Oamenii religioși, datiim. Anashim, datiim. Oameni religioși. În Israel sunt orașe unde sunt foarte mulți religioși. Datiim. Anashim, datiim. Ei se conduc după regulile proprii și sâmbătă, dacă ar trece o mașină prin orașul cu mulți religioși, poți să te pomenești cu o piatră în mașină. Ei nu permit ca pe străzile lor să meargă mașina. Sâmbătă ei nu spală vesela, ei folosesc veselă de unica folosință. Lexicul pentru astăzi. Veselă, chilim, unica folosință, hat pamim. Religie, dat, religios, datiim, oameni, anashim. Veselă, chilim, unica folosință, had pamim. Religie, dat. Religios, datiim, oameni, anashim. Anashim, datiim. Duminică așa se numește. Yom Rishon, prima zi. Yom Sheni, a doua zi, luni. Yom Shlishi, marți, a treia zi. Yom Revei, miercuri, a patra zi. Yom Hamishi, a cincea zi, joi. Yom Shishi, a șasea zi, vineri. Și sâmbătă se numește Shabbat. Shabbat.
Când se întâlnește lumea, se salută în ziua de și Shabbat, Shabbat Shalom. Shabbat, sâmbătă, Shalom, pace. Leayom, Sakol. Shabbat Shalom. Ne revedem în episodul următor.